Cindy! Vreau să cânte muzica aia numai pentru fina mea. Vreau să danseze și ea, că a venit finuța mea. Zice lumea, zic și eu, îl distrăbă pe modul. Vreau să dau să mă simt bine, că e fina lângă mine. Solo, tot de la Nășica, acuza Cindy. 1,5 milioane pentru fina, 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 fina. 2 milioane pentru fina, pentru fina, 2 milioane jumate. Iar a venit de departe 2 milioane jumate, 2 milioane jumate de la cel mai iubit. 3 milioane! Cântă Liviu lăutare, că la fina cea mai mare. Cântă Liviu lăutare, că la fina cea mai tare. Hai mă, fina, mă! Dar vreau să danseze, vreau să danseze fina. Că a venit acum la Han, a venit și Cristina. Eu nu mai ascult părinții, o distrez, Doamne, pe Cindy. Dacă te Liviu pentru fina mea, așa cum ne spune Nășica, acuța ta. Eu nu ascult nici părinții, o distrez pe acuța Cindy. 3 milioane jumate de la Cindy pentru fina, cea mai dulce fină. Merge! Hai, hai, Diana! Alina Lupu! Corina! Nicoleta! Vreau să mă simt bine și Alina lângă mine. A venit și sora mea, a venit Nicoleta. Pe Budou! Să se uite toată lumea că a venit chiar și Corina. Am și eu un frățior, e cum la meu Simon. Da, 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 da. Dar am un frate, e frumos și e boier. Ăsta e fratele tău, este Cosmin Mișor. Nu mai ascult nici părinții, ne spune acuța Cindy. 4 milioane chiar și jumate pentru Viore, ce e mai iubit, frate. Să cânte Liviu și Vox, să ne distră mai frumos, mă! Așa, Bermondo! Sorinele și Suraj, Caravan! Hai! Hai! Pentru Fina și pentru Cristina, cele mai frumoase dansatoare! Vreau să vă să mă simt bine, că e Fina lângă mine. A venit acum la Han, Clitis la Mulcean. Iau! Să fie timpul frumos, să cânte Liviu și Vox. Hai de vino Tonicoa, ca să-i spui și ei ceva. Hai, hai, fetele! Mamă, cum se mișcă, aduceți un cuș, câte să stea închisă. Rugăciunea asta e frumoasă tare, cum se zuat. Mai este și plută și jur ca sării pe ea. Se mișcă bine, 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 bine. Asta este Fina de la Pitești pentru tine. Dar vreau să mă simt bine. A venit Alina Lupu lângă mine. Dacă a venit chiar și Nicoleta. A venit și Alina Lupu, e fata mea. Eu nu mai ascult părinții, o distrez pe acuța Cindy. Oana și Validura, da? Pe Bogo! Niki! Niki! Să mai vină o melodie frumoasă dacă a venit și casa noastră, Valentin Burada alături de noi. Pentru musafirul nostru, pentru Leonardo de la Israel. Pentru Ioan, Ilan, Isus. Pentru Ilan, Isus. Eu